bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Atmosfera din spital era tensionată, densă, de parcă timpul s-ar fi oprit în pragul incertitudinii. Halil Ibrahim, într-unul dintre cele mai critice momente din viața sa, a stat la terapie intensivă după ce a suferit o operație delicată pe inimă în Statele Unite. Vestea transplantului a zguduit nu numai lumea divertismentului, ci și pe toți cei care l-au urmărit cu devotament de-a lungul anilor. Dar ceea ce nimeni nu se aștepta a fost conținutul testamentului său, scris cu seninătatea cuiva care se confruntă cu posibilitatea de a nu se mai întoarce niciodată. Cuvintele sale, mai mult decât bunurile materiale, au lăsat o urmă emoțională de neșters. Documentul redactat de Halil Ibrahim a fost mai mult decât o formalitate legală, a fost o scrisoare de iubire eternă. În ea, a lăsat totul soției sale Slatirkoglu și copilului său nenăscut, cu o delicatețe care a depășit hârtia și a ajuns la inimile tuturor celor care o citeau. Slatirkoglu, știind fiecare rând scris de iubitul ei, nu a putut suporta povara emoțională. Picioarele i-au cedat, iar ea s-a prăbușit pe holul spitalului, în timp ce medicii și asistentele i-au grăbit în ajutor. Nimeni nu se aștepta ca acele cuvinte să declanșeze o reacție atât de viscerală și dureroasă. Medicii avertiseră că primele 72 de ore vor fi vitale. Și în timp ce Halil Ibrahim lupta pentru viața sa, ecoul ultimelor sale dorințe a continuat să provoace valuri de emoții. Spitalul, aflat deja în alertă din cauza stării sale critice, a devenit și un centru de sprijin emoțional pentru familia sa. Slatirkoglu, încă în stare de șoc, a fost asistată de psihologi de la centru care au încercat să o însoțească în acest vârtej de emoții. Cuvintele lui Halil Ibrahim veniseră ca o șoaptă de rămas bun, dar și ca o promisiune de protecție veșnică. Rețelele de socializare au explodat cu mesaje de susținere după anunțarea testamentului. Celebrități, prieteni și mii de fani au început să împărtășească rugăciuni, scrisori și videoclipuri în care îi doresc actorului o însănătoșire grabnică. Cuvintele scrise de Halil Ibrahim copilului său nenăscut, în care spunea că cea mai mare moștenire a lui va fi iubirea imensă pe care a simțit-o pentru mama sa, au atins cele mai sensibile fibre ale publicului. Mulți au mărturisit că au plâns când au citit acele fragmente scurse. Drama, tandrețea și incertitudinea s-au contopit într-o poveste care părea direct dintr-un roman. Slatirkoglu, deși devastată, a dat dovadă de o forță admirabilă. Cu o voce tremurândă, dar fermă, el a mulțumit tuturor pentru sprijinul acordat și le-a rugat să se roage în continuare pentru Halil Ibrahim. Fața ei, încă palidă de leșin, reflecta un amestec de frică, iubire și credință neclintită. Dragostea vieții ei plutea între viață și moarte, dar nu avea de gând să-i lase mâna. Niciun minut nu a părăsit camera în care se afla el. Lacrimile ei vorbeau pentru ea când cuvintele nu mai erau suficiente. Pe coridoarele spitalului, discuțiile se învârteau în jurul voinței. Mulți dintre membrii personalului care îl cunoșteau pe Halil Ibrahim de la sosirea sa la centrul medical au fost profund emoționați. Asistentele au comentat între ele tandrețea mesajului pe care l-a lăsat familiei sale, în timp ce medicii s-au concentrat pe menținerea corpului stabil. Parcă întreaga clădire respira în ritmul incert al inimii lui Halil Ibrahim. O inimă care fusese înlocuită, dar încă bătea plină de amintiri, promisiuni și dragoste debordantă. Familia lui Ceyhan, care a venit din Turcie, a încercat să rămână puternică pentru Slatirkoglu. Știau că nu se confruntă doar cu un proces medical delicat, ci și cu o furtună emoțională fără precedent. Testamentul înlăturase totul. Materialul era secundar, ceea ce a frapat cu adevărat a fost prevederea, tandrețea, dragostea pură cu care Halil Ibrahim scrisese acele cuvinte.
Fiecare scrisoare a fost impregnată cu un justin caz care durea până la os. Pe măsură ce orele au trecut, medicii au raportat că starea lui Halil Ibrahim era critică, dar stabilă. Operațiunea, din punct de vedere tehnic, fusese un succes, însă procesul de recuperare a rămas incert. Speranțele au crescut încet, ca o floare care se chinuie să înflorească în mijlocul iernii. Și în fiecare colț al spitalului, rugăciunile continuau să se înmulțească. Viața lui Halil Ibrahim a târnat de un fir, dar dragostea din jurul lui era o plasă invizibilă care îl ținea sus. Între timp, Slatirkoglu a rămas lipită de peretele de sticlă dintre unitatea de terapie intensivă și pacient. În mână, ținea testamentul împăturit, de parcă fiecare cuvânt ar putea să-i transmită putere. Prima a vorbit în tăcere prin pahar, cu ochii plini de rugăciune. Medicii îi dăduseră o clipă să intre și să o țină de mână. În acel moment el îi șopti ceva la ureche. Nimeni nu știa ce a spus, dar când a plecat, ochii Slatirkoglu erau umezi și sufletul ei puțin mai întreg. Drama s-a intensificat când presa turcă a început să răspândească povestea. În câteva ore, testamentul lui Halil Ibrahim a devenit un subiect de tendință național. Dar nu ca o simplă știre de celebritate, ci ca o poveste umană care a atins sufletul. Toată țara părea să fie în doliu timpuriu, sperând într-o minune. Fiecare colț al Turciei, de la cele mai mari orașe până la cele mai mici orașe, a fost îngrijorat de sănătatea iubitului actor. A doua zi, Slatirkoglu a postat o fotografie alb-negru cu mâna lui Halil Ibrahim împletită cu a ei. Fără text. Fără cuvinte. Doar un simbol al iubirii, al așteptării, al luptei împărtășite. Mii de oameni au răspuns cu inimi, rugăciuni, cuvinte de încurajare. Imaginea a devenit iconică. El era imaginea speranței, a iubirii care nu renunță, a legăturii pe care nici frica de moarte nu o poate rupe. Și în timp ce lumea continua să aștepte vești pozitive, voința lui Halil Ibrahim a continuat să plutească ca o poezie de rămas bun prematur. Cuvintele lui nu mai aparțineau doar lui Slatirkoglu sau fiului său. Au făcut parte din toți cei care au iubit, din toți cei care au luptat, din toți cei care nu au renunțat. Inima lui Halil Ibrahim, deși transplantată, a continuat să bată în fiecare colț unde dragostea și credința mergeau mână în mână. Pascali